Corina și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube / pagină de Facebook Corina's DIYs. Astăzi o să învățăm să facem acești bujori din hârtie creponată floristică pe care îi puteți folosi fie în buchețelele de mireasă, de domnișoare de onoare, fie în orice aranjament floral. Pentru acest proiect avem nevoie de o riglă, sârmă pe care să montăm acești bujori, hârtie creponată floristică din aceasta mai dură, o farfecă, pistol de lipit cu silicon și cariocă portocalie sau galbenă. Dacă cumva aveți hârtie creponată floristică portocalie sau galbenă, nu vă mai trebuie această cariocă. Dacă nu aveți, puteți să folosiți această cariocă cum am folosit și eu în acest proiect și o să vedeți mai târziu. Să ne apucăm de proiect. Dacă v-a plăcut acest proiect, nu uitați să dați un like și să vă abonați la pagina de YouTube, deoarece acolo postez prima oară și ne vedem data viitoare. V-am pupat!